3 motive să vezi locul ăsta dacă ajungi în Istanbul. 3 motive să nu ratezi Digital Experience Museum. Arta turcească plus tech, o experiență wow VR prin Istanbulul de acum 500 de ani. Totul e interactiv, nu doar te uiți, faci parte din expo. Am făcut un vlog complet. E pe YouTube dacă vrei mai mult.